Acolo e drumul de ieșire din Cluj. În partea aia către Câmpănești. Emerson. Partea aia. Și de aici începe trenul. De la unde se termină porumbul, fâșia unde se termină cotorii de porumb, până de lungă până la stuful respectiv, până în cap, unde se termină stuful, acolo se termină și terenul. Și de la Tei până la livada asta.